vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. De ce de acolo? Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă pentru copii. De ce? Pentru că e extrasă dintr-un izvor special pentru copii. Pentru că are cel mai mic nivel de nitrați. De ce? Pentru că nitrații nu sunt buni pentru copii. Pentru că sunt niște compuși chimici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii. Când vine vorba de sănătatea copilului meu, eu aleg întotdeauna Aqua Carpatica Kids. De ce? De ce Aqua Kids și nu altă apă? Pentru că e cea mai pură apă
mușchii mici care nu au ce căuta, în special într-o apă pentru copii. Întreabă-te ce bea copilul tău. Singura apă care poate răspunde la toate DC-urile. Aqua Carpatica Kids. Puritate pentru copii.